Salutare oameni buni și bine v-am găsit la mine la noi episod. Eu sunt Alex, ca de fiecare dată, iar astăzi începem o serie de Minecraft Survival, pentru că simțeam neapărat nevoia să filmez Minecraft Survival, puțin să facem aici puțină ordine, aici să vedem, bun, dăm așa, să mă simt eu mai bine, bună treabă, și haideți să începem să ne jucăm Minecraft. M-am spawnat aici, nu știu din ce motiv. Oricum, haideți să începem să ne jucăm. Cred că am bonus chest, cred. Păi da, uite. Am pus și bonus chest ca să fie. Facem așa să luăm mult mai repede. Și uitați, dacă mai vreți episoade, să dați un like. Oare-i jungla mea? Da, mă, jungla, ești nebun. Ok, hai să luăm niște lemn. Puțin mai încet, că îmi sparge timpanele. Cel mai probabil voi nu știu dacă o să auziți. Dar asta nu contează. Până am luat tot lemnul. Și haideți să ne punem să facem. O să facem un crafting table. Bun, hai să-l punem. Bun. Și de fapt stați puțin că am pickaxe, doar că trebuie să-l pun în mână. Pentru început o să săpăm o groapă undeva, ca să nu avem treabă. Și nașpa mă simt că gen mă joc și am căștile băgate în telefon. Și nașpa să simt la mână să nebunesc, dacă vă aminte. Ok, băieți și fete, nu uitați dați un like și un subscribe la acest minunat canal. Să luăm și pentru un furnal, ca să ne prăjim carnea. Nu o să încep cum am început fiecare serie, gen când fac casă, tot așa. O să fie random ceva. Ce pula mea sau de papagal, ce ăsta? Tu te dracu. Băi, pulă! Te-i fugi. Te român, fraturile. Cu culorile alea e român. Haideți. Oricum, în primul rând o să trebuiască să găsim un loc de casă. Uite, se pare că avem și din astea de jungle. Vreau pisica aia să mor dacă nu vreau o pisică. Vreau o pisică așa din prima. Nu știu dacă se mai fac așa pisicile oselote ăștia sau cum dracu le zice, dacă se mai fac așa ca pe vremea mea, dar o să încercăm. Oare aici sunt pești? Da, uite. Unde pula mea ești, mă? Haideți să vedem dacă sunt în stare să omor un pește. Mori în morții tăi. Pula mea să te fută, slobă să te bată. Mănec, du-te sus. Mai bine. Bă, am luat peștele la ce a fost acolo. Morții tăi să-ți fut ce mai speriat în pula mea. Stai că n-am chef să mă bag cu ăștia acum, fiindcă s-ar putea să mor. Treci tu încoace, băi, să te bag pe, să te omor pe tine. Bă, nu sunt stare să omor nicio de asta. Fă, să te omor. Tu hai afară să vorbesc și cu tine. Haide. Afară în pula mea. Asta da de nu vii tu după mine pe unde mă duc. Uite să luăm peștele ăsta. Să mai caut măcar unul. Să vedem dacă pot să fac o pisică drăguță. Nu, bă, mi-aș pula. Uite. Holy shit. Voi v-ați ascuns. M-a făcut-vă în gât. Încă unul. Iar mănec. Cum să nu mănec. Bă, ăștia mi-au tot, ăștia mi-au tot. Aoleu, am auzit de aia vin după mine. Vor să se răzbune că i-am lovit. Hai încoace, mă. Măi, papagal. Pula mea urât faci, mă.
Zombie. Holy shit. Pe aici se aud zombie. Nu știu de unde e. Lavă. Bă, o să iau și niște de-astea. Pentru că avem nevoie de mâncare la greu. Mai ia pisică, unde dracu ești, bă? Bă, locul ăsta e mișto rău, ești nebun. Băi, ce plati să nebunesc. Vezi și peștera aici. Ok, vezi? Se pare că ne-am găsit loc ușor de casă. Uite, aici o să nivelăm. Spargem din ăsta și o să avem mare loc ușor de casă. Ok, putem începe să aranjăm chestiile pe aici. O să-mi pun un pat ca să-mi spawn puitul. Pus, bun. Pac. Să punem astea gen ce nu avem nevoie. Faza nașpa e că e multă junglă. Și noi avem nevoie de copaci simpli. Da, uite că sunt și copaci simpli, văd. Da, e bine. Tu nu ești meu, așa-i? Mănânci o cocobin de ăsta. De ăsta nu-ți plac, mă, pulă. Tu te dracu atunci. Ok, am găsit locul ăsta, e bun, rău. Bun. Hai să luăm acest minunat cărbune. Care 100% o să fie în cantitate industrială. Pentru că ăștia numai așa îs. Să văd dacă am găsit vreodată. Bine, mai înainte am găsit unul. Bă, dar în rest să mă numai cu carul găsești cărbune. Crezut că e și în sus. Aici, da. Pare că o să facem 20 plus. Uitați ce v-am spus. Aoleu. Taci că te aud, taci. Zombie, taci. Stai, mă, dracu jos, hai să te bag acolo, să stai jos. Te pune aici pe cufăr. Unde dracu ești acasă? Hai. Hai mai încoa. Poți stai jos, nu te urca pe mine în pula mea. Sit, acolo să stai. Tot restul vieții tale. Glumesc. Bă, pentru că nu o ducem așa bine cu mâncarea. Să luăm un din ăsta. Oricum o să mai facem. Să plantăm cocobin de ăsta. Așa. Nu știam cum se pune, mă jur că nu mai știam cum se pune. Să facem o fermă micuță pe aici, pe undeva. Și după o să fie bine. Doar că o să avem nevoie și de semințe și până ce facem semințe de pe aici e jale. Da, bă, să mă că niciuna nu dacă. Bă, una nu. Bă, da. Parcă e mai fain locul ăsta. Da, clar e mai fain ăla. Clar. Mai mutăm o dată, e clar mai mișto. Dar e dracu că n-am răbdare să stau atâta. N-am răbdare să stau atâta. Ok. Acum tu o să rămâi aici. E mult mai mișto locul ăsta de aici de jos.
Doar uitați-vă să vă fac. Ai de capul meu, ce-mi place Minecraft. Ha. Bun, o să mai punem o dată 4 și o să facem un spawn point acolo și o să mai... Poate mai avem noroc să prindem niște din astea. Oricum, cred că am oase. Am o pulă. Primele 2 semințe. O să fac fermă. Să facem și fermă pe aici undeva. Hai că-s bun și eu. Oricum nu-mi place să văd atâta iarbă pe aici. Ok, deci am terminat și cu ferma. Am pus aici melon, deși e mult melon acolo. Și am pus și ceva de astea normale pe aici. Ok, să mergem să ne culcăm și după o să așteptăm să crească alea cât de cât. N-am chef să mă bag cu mobi încă. Aici vreau să îngrădim toți, să luminăm. Tu dormi. Mersi de mâncare. Nu știu, bă, ăsta, eu aveam și un cartof. Adică-s bun și eu am săpat acolo, am făcut. Aveam și un cartof, trebuie să-l plantez și pe ăla, fiindcă cartofii sunt bun la porci, porcii sunt bun la sari în pula mea. Cartofii și porcii sunt bun să... Bun, am uitat să sar, că mă scărpinam la nas. Porcii sunt bun că îți dau de mâncare. Dar nu știu unde să plantez cartofii. Cartoful. Unde? Ce este asta? Beetroot și de ăștia să plantăm, dar nu știu pentru ce. O să mă izbom de mâncare, dar la ce multă saturație îți dau. Mai bine nu. Ok. Eu o să mă apuc să nivelez puțin aici. Și după o să revin direct